1, 2, 3, 1, 2, 3, ne jucăm cu jucării. Так, să stăm tăți și igieni, cu manioc. Grimărcic. Așa, da, deci, dragii noștri, azi avem ceva nou, azi avem ceva interesant. Noi, cum v-am promis, ne sărim cât mai repede să punem videourile noi și rejisorul nostru face montajul cât de repede reușește. Azi avem o mașină diferită de ce am avut până acum și credem noi că vouă să vă placă. Și cel puțin nouă, asta ne placă precis. Domn Victor, domn Marin, băieți, o secundă. Донь, включай. По машинам! Major fraud, breathless, body, diamond, bones. Wanna be it, wanna feel it. Feel it, rage, power. Rage, money, power. I'm big, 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 but I'm big, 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 big. Este Valeriu, proprietarul la pușca din spate. Pușca Gong. El nouă să ne povestească Cât și ceva. cum despre dânsa, pentru că istoria de fapt e tare interesantă. Honda Prelude, anul 91, o avem în familie din 2011 datorită lui fratele meu, Serghei, care la moment se află la Moscova. Perdeam привет lui Serioja. Eu știu că el se uită și ar să uite și salută. El într-un am susținut și asta pentru mine a fost așa un moment de a restaura. Modelul dat îl am din 2017. De anul nou ne-a făcut un cadou. Și ea că deja aproape 2 ani de când m-am apucat de dâns. Până și avem ea că și este la momentul. Ai 2 ani de când bagi lei în trans. Lei, da, lei la greu. Leu la leu spunește mulți lei. Prima și poți vezi la tacica asta sferurile astea gangsterskii, какой-то Ferrari și culoarea Ferrari, все. Honda Ferrari. Da să deschidem și sub capot. Da. Sub capot avem motor de 2 litri B20 A3 cu 2 carburatore pe vacuum. Din păcate, posibil că o să ne despărțim cu dânsul, o să spunem ceva mai interesant. 3? Care trivia este Honda, băi? 4. Iar să aibă ftecă. Asta e vtec. Ar și de jos. Vtec o să fac. Nu standard Honda cu motorul din partea cealaltă. Pe тоже, nu cum știm noi toți pe ce am mai văzut noi vaguri. Tot e invers. Honda știe ce face. La modelul dat mai era încă un motor tot de 2 litri, dar era de полный inject. Acolo erau la 133 de cai. Asta e cu un răspreț? Nu. 114. Nu, asta e 114, da, asta e cel mai slab motor. Nu știu din ce cauză, anume la modelul dat e restyling, de anul 91, spuneau motoare de carburator, B20 A3. Este B20 A5 și B20 A9, care erau cu 2 răsplitvalii, полный injector și deja o leacă mai interesant mergeau. Din câte eu știu, Hondele cu carburatore spate de reglat carburile așa că ele le smargă tare jostcă. Da, Просто da. scrap, конечно. Dar există cineva vreun om din Moldova care se ocupă de carburatoare, care să știi? Cam, eu, pur și simplu, desori am auzit că e greu să găsești cineva specialist. Scrieți în comentarii dacă știți, vă rog. Știu 2 oameni care, un om câțiva ani în urmă deja s-o prochet de mașină. Aha. Și ne-a mai dat un număr la un om în vârstă care a zis că cu mare plăcere s-ar... Anume, el se specializează pe motoarele japoneze, pe Nu, numai pe carburator. Ok. Dacă să aveți nevoie de omul și el vă adresați la Valera și el vă dă contactele. Da. Pe Valera îl găsiți în Instagram la sub capot. Noi să ne podpisuim la Valera. Cum ești scris pe Instagram? Valex 41. Valex 41 îl găsiți. Vă rog frumos, salvați. Sau dacă ceva la Gagarin, Caroș, mă găsiți.
Integrarea asta a fost. Da. Vrei, nu vrei, dar trebuie. Lera până m-a povestit că șeful de la Alexandru. Carvoș l-a ajutat cu strângerea la mașină, de aceea like și podpiscă. Din care îi mulțumesc și lui foarte mult că m-a ajutat cu sfaturi, nu numai cu sfaturi, are experiență, După da, Golf, Audi. foarte, foarte mare. Din ce am înțeles, să mers cu mașina asta la drum foarte lung. Da. Cam peste 1000 de kilometri. Da, la Și 1000 jumate. Cum se simte? Nu ți-a Cum, părut riscant așa? Nu, să spun? nu. Tot ok, tot am ajuns la Moscova, pe Moscova și sub Moscova. Nu, numai n-am fost. Și ea mai zice ce mi-ai făcut în Moscova cu mașina asta? Am fost... Pentru cine știe pe Zinchevici sau nu știe, mașina asta a fost filmată de un blogger rus destul de old school-ный. Un video de 2 minute, noi să facem, cred că 20 mai mult ca dâns. Fac ca și așa de informativ ca la dâns în 2 minute. Dядя Вань, привет! Te rog, 3 cuvinte cum a fost acolo. Tot datorită lui fratele meu, aveam mașini mult mai vechi, aveam un Mercedes din 36. Căutam piesă la Mercedes și ne-a scris un om, el tot se ocupă cu mașini foarte vechi și el ne-a spus că îl cunoaște foarte bine pe Ivan Zinchevici. Au trecut câțiva ani, după ce totuși am ajuns în Moscova cu dânsa, i-am scris, i-am trimis poze și peste o zi, două ne-a scris personal el, a zis că băieți, eu vă aștept, veniți. Wow. Dânsul mă uit din copilărie cu mașinile, mai ales cu tehnica sovietică și asta a fost ca un cadou pentru mine, ca să anume să stau cu omul ăsta să dau o mână caldă. Un moment foarte important în viața mea. Despre salon putem să spunem că e tare gonăcine. Pentru anii șeia, cu așa боковая поддержка, spate de dat și un gaz, petrecuri какие-то. În tacica asta, din câte știu, este un mecanism de direcție pe puntea spate, corect? Da. Știu că roțile din spate Să rotesc la 30 de grade. să rotesc și ele. Da. Adică așa își permite o parcare, de exemplu, mai ușoară sau să intri în cotitură cu un radius mult mai mic. Roțile din față și spate, la viteză mare, se încărnesc amândouă într-o direcție și mașina își schimbă banda tipă paralel. Dar când tu mergi încet și rotești volanul la mai mult de 180 de grade, roțile se încărnesc invers, adică tu intri mai ușor în cotitură. Dacă asta e un detaliu la care mă gândesc eu cu japonezii, au pus așa un efort deosebit și scrie coin. Cumva are un buznărit la parte Marina are fetiș la asta. pentru bănuți. Separat, coin. În mașinile germane găsești mult scris în limba germană Așa? și e neclar nicăieri. Dar aici japonezii pun în limba engleză. Adică cumva asta un respect deosebit. Eu nu sunt amator de japonez, dar când văd că în mașinile vechi scrie ca mirror, coin, adică sunt chestii care tu poți citești și să înțelegi și are asta în vedere, știi? Ei foarte mult se orientau spre piața americană, poate și de asta. Ideea e care, că la dânsi toate parcările sunt cu monede și toate aparatele cele de pe vremea aceea și de asta poate undeva s-au gândit că ar fi interesant să nu le ții pe buzunar, dar repede deschis, ai scos moneda, ai pus-o în automat și te duci mai departe. Eu am văzut memuri aici, să și scaun de pe vremea aceea cum e. Da. E că тому să fost ceva în japoneză, noi treci așa, tipa, Nu, tipa, asta e dar și chineză. memori. Memori, ce? Bam. Și gaz. Așa de multe dotări în Asta e anul lux, 91 și eu cumva socot de mașină pentru tineret și nu, e prea... Noi pentru 30 plus. Dar să vedem cum lucrează trapa. Wow. Фишки-гнилушки. Eu aș vrea să văd și în spate, în bagajnic, și loc avem la mașinica asta. După cum vedem, domnul Victor aici încape destul de bine și destul de confortabil. Poate să mă bag în bagajnic pe aici. Bă, dar ce m-am bagat eu, dar nu Marin? Wow! În caz că nu aveți loc în spate unde stai încă un pasager, puteți să-i propuneți. Ce-mi place mie foarte tare, asta e că e toată fara asta. Asta e ședevru. Mie asta îmi place foarte tare. Și acum calitatea materialelor, designul, la scaun, asta e wow. Pentru timpul acela, nu știu, dar
Arată sportiv, arată frumos și plus la asta el e tare plăcut când te așezi pe dânsul, e tare confortabil. Adică că tu te așezi așa și e normal, și e normal. Sunt foarte multe elemente care tare îmbogățesc designul și spațiul ăsta închis. Adică chiar și ventilarea asta. El lucrează, da? Mult spațiu, butoanele tare ușor accesibile pentru șofer. Practic la pasager nu-i trebuie nimic, el are o grămadă de spațiu. Aici e loc pentru telefon. Pentru pager, chiar. Tu mergi, gata. Foarte tare îmi plac cât anume butoanele astea care sunt aici. Asta e așa de crut, așa stilnic, prost. Lux meniu, băi. Pentru așa ani, așa reglări, eu cred că e tot ce надо. Bardacioc. Wow! Ai Și de înțeles, da? классно. Реглări electrici la oglinzi, nevoi tуда-сюда. Electrogeamuri. Mie foarte tare îmi plac materialele care erau folosite în vremea aceea în mașini, că chiar și la volan, cum erau făcute. Materialele astea, ele chiar dacă sunt vechi, ele arată destul de scump, calitativ și plăcut la atingere. Așteptam Valera să spună K20, spune reica din spate, podruliva și la autoslalom să iei locuri premiante. Poți să-i dau ok? Da, evident. Ok. Bum! Bum! Calitatea materialelor ați văzut-o și acum rubrica gonși. Nu gânim că nu-i mașina mea, gânim numai pe mașinile noastre. Pe proprietar l-am bagat în spate. Valera, ce poți spui când șezi în mașina ta din spate acolo? Te simți supărat? Foarte tare! Pot spun că are o suspensie strânsă. Valera o mână caldă pentru ce-i făcut. Se rulește, are rădzină grasă și o leacă cava ca pe gheață, dar eu știu că Valera a să o zainejească și a să-i pun rădzină corectă și atunci cu siguranță mașina a să simtă altfel. Tătești și ești, nu ne plac niciodată, așa, унижец trebuie. Varici așa că te-a propustit cineva, nu mai ai făcut așa. Mulțumesc. Abia, nu trebuie departe, îți duci scad. Recirculare prin salon, dăm reglările unde sufle potocul de aer. Eu o țin minte vreo 4-5 ani în urmă și pot să zic că iedeam să vede că e altă mașină. Da, 4-5 ani în urmă ei era într-o stare foarte... Eu n-am mers atunci întrânsă cu dânsă, dar doar estetic am văzut-o și când am văzut am aici, cel puțin vizual și vezi, asta de-am spune că în mașină s-o bagat timp și lei. Un mic anunț, Valera mai are un Moskvich Svetogor. 2 litri, полный injector, acolo... Renault, da? Da, F3. Dacă vreți să vedeți așa mașină, scrieți un comentariu. Lăsat proprietarul la tachcă, ca așa движений, zis pațani filmați, tot ce aveți de filmat, lăsați mașina acolo, короче, lăsăm mașina закладcă. Vrem să-i mulțumim lui Valera pentru timp, pentru tachcă și să-i urăm succes în continuare în ceea ce s-a apucat, în toate planurile, să ducă mașina până la capăt. Am parcat-o ca un mudac. Am nevoie de un pomoșnic. Sper că Marina i-a dat în cap și să facă. Здорово, Marina. S-o zdravit pațanul cu noi. Dragii noștri, azi a fost încă un episod interesant unde noi am avut o mașină interesantă al unui follower. De asta vă îndemnăm să ne scrieți în comentarii mașinile voastre interesante, dar noi venim în orice colț a Moldovei să le arătăm. Azi, cu noi a fost Valera, cu noi a fost domn Marin, domn Victor
Vă rugăm să puneți like-uri, subscribe, follow, să trimiteți asta la prieteni. O mână caldă lui Și o mână Valera. caldă lui Valera, numai decât. Mulțumesc frumos. Vă mulțumim foarte frumos. Am o mare plăcere că Aștept. avem așa băieți cu entuziasm de a face, de a... Nu știu. Mulțumesc, ajungi! Am emoții. Tot normal. Mai tot. Ca să aveți și voi emoții, scrieți-ne numai decât ca să aveți și voi emoțiile care le-au avut Valera cu noi azi. Așa că Cu voi. cu voi a fost Capot, încă un episod interesant, pa, pa! I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's 5 and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in, chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes, stay in your lane, I stay on the